Da, fraților, uitați ce zile am ajuns, fraților. Au închis tot, fraților. Suntem aici de la ora 2. Dați distribuiri, fraților, vă rog să ajungă în partid, să ajungă la Iohannis. Uitați, fraților, oamenii nu mai pot. Uitați, fraților, zilele ce am ajuns, uitați, tot închis, fraților. Totul, fraților, închis. Dați distribuiri, fraților, să ajungă mai departe, vă rog. Să ajungă la Parlament, fraților. Ce ne facem aici, copii mici? Nu mai putem. Păi să facem, fraților, sigur, să ajungă la Iohannis. Să ajungă. Facem, fraților, n-avem, ne adunăm. Suntem aici cu copii mici, fraților, uitați. Suntem. Ai dreptate, frate. Păi să ajungă, fraților, să le sune pe ăștia, să vină aici partidul nostru român, fraților. Ce ne facem, fraților? Partidul român, fraților, să vină. Să ne dea ajutoare, nu mai putem. Uite, asta pleacă. Nu avem bani. Trebuie să plecăm în Norvegia. Să mergem la casele noastre. N-ai ca ce-o buscă știu. Negleu. Dați distribuiri, vă rog, să ajungă cât de mai departe. Puneți, fraților, în grupuri, fraților. Suntem de la ora 2, fraților. De aseară. Uitați, fraților, ungurii au închis tot, fraților. Mii de oameni suntem. Ce ne facem? Eu am sunat la ambasada. Pe vena, pe vena. Azi, la ora 12. Da. Bom, dă-mă uite aici. Bă, nu la urator. Bă, dă să-i mă cu la urator. Astăzi 00 Și le-am în blochii mei, am rămas blocați aici la Ungaria, nu mai ne dă drumul. Caile cu de la săpăiere, mă trăzi în lut de la Andrei. Astăzi 00. Lumea zice că numai asta se închide la 12, dar alții zic că aseară la 12 s-a închis. Bă. Dați distribuiri, vă rog, și ajungă până la Parlament. La Iohannis, să vadă ce face aici, sunt milioane de oameni. Suntem de la ora 2, nu mai ne dă drumul ungurii, fraților. Ce vor să facă cu noi? De asta nu guvernul Ungaria s-a scris numai... Comunitatea europeană e peste guvernul Ungariei. Aici e comunitatea europeană și guvernul Ungariei, toate celelalte guverne sunt mai jos. Eu sunt muncitor, înțelegeți? Eu nu sunt guvernul Da, Ungariei. dar dumneavoastră spuneți că Eu trebuie să fac regula asta. Asta mă știu că se întâmplă în 2-3 zile aici oamenii ăștia. O să nebunească și o să ia cu asta. O să iasă o baie de sânge. Oamenii foarte serios. Dați distribuiri, vă rog, puneți în grupuri. Am rămas blocați aici, nu mai ne dă drumul ungurii, fraților. Suntem îmblocați aici. În Austria nu mai ne lasă ungurii să trecem dincolo. Gata, vin presa, suntem aici deja de 10 ore, fraților. Asta. Aici e. Eu înțeleg că dumneavoastră... Nu putem să facem lucruri. Puneți în grupuri. Da, Pepe, și le-am în blochii mei, Cateni, Ungaria. Așa le-am, n-am mai nevoie deloc, te mai în acasă.
Nu mai... Arătați-ne voi foile astea. Eu am dat ambasada ieri și mi-au spus clar, mâine la ora 12, m-am uitat la ceas, am zis am timp. Și am ajuns aici la 7 și e închis. Eu am fost la 3 aici, azi noapte. La 2. La 2, la 1. Nu face, domnul. Dar oamenii ăștia, vorbim. oamenii ăștia să-și piardă mintea. În situația asta ce ați vrea să facem? Copiii mei ce mașină. Să stai puțin liniștit, bine? Eu cred că se poate reveni Așa liniște să aveți. Sunt copii. Domnul, eu am acasă Timișoara 5 copii, ce să face copii? Mai multe familii, lasă-mă acum, Eu iarăs cu 3 copii, domnule, mici. Ce ne facem? De la ora 2. aici e îmbolnăvit, domnule, nu mă boala, gripa, nu mă gripa aici. Ne îmbolnăvim de la atâția oameni cât suntem aici, milioane de oameni deja ne-am adunat. Dați distribuiri, mă, să vadă mai multă lume. Nu-l că zice decât noi. Așa, mă, așa face noi. Stați-o să... Stați acum un pic să... Egy kis figyelmet kérnék, meg annyira nem tudunk mindenkivel beszélni. Fii atent puțin. Ascultat. Egy ember, kivel beszéljünk? Unul oameni cu poate să Ki fogja továbbadni a dolgot? Unul oameni. Csak hogy Numai o mindenki singură beszél, ne persoană, beszéljen. singur persoană. Na, akkor. Ez a helyzet, Situația asta, amíg a kormány nem enged ezen, nem fog változni. până guvernul ungar nu Nu schimbă ceva, se face nu se schimbă ceva. nimic. Da. Én arra kérném önöket, Și vă rugăm, dumneavoastră, hogy aki meg akar fordulni, cine vrea să és nem akar întoarce itt akár hónapokat várni, și nu vrea să stai aici Luni întregi. luni. a belső sávot nyissák ki és fordítsuk, mert azt vissza fogjuk fordítani. Întâmplător, spuneți, întâmplător am trecut pe lângă oameni și am vorbit cu ei. Not in Hungary. Spuneți dumneavoastră că acum întâmplător am trecut, dar nu întâmplător, toată lumea de aici a trecut pe lângă ceilalți care sunt opriți în trafic. Nu mai ne lasă, Ioane, să mai trecem dincolo, din Austria în Ungaria. De aseară de la 2. Nu mai ne lasă. Dați distribuiri să vadă mai multă lume, să ajungă până la Iohannis. Ungurii aici, acum ne-au adus traducători. Nu se știe când ne ține aici. Valaki, akinek folyadékra van szüksége, itt hol vesz? Aici noapte de la ora 2. Hol vesz? Egy sávot nyiss, aki várakozni akar, várakozzon, aki nem akar várakozni, ki tudjon menni, az el tudjon menni egy rohadt módba. Mert ha én itt lennék hisztek, mint már nekünk. de nagyon jól beszél, legyen szíves, fordítson nekem. Se deschide O arteră. o arteră. Da? Cine vrea să se întoarcă. Unde? Doamna, Să-și cumpere. Stai. Eu Nu se vreau să... întoarce nimeni. că nu mai avem unde să ne întoarcem. Cel mai închis, cel mai închis. Vreau copii. Lăsați să spune. Vreau să numai atâta. Că se deschide așa o arteră. Da, am înțeles. Și cine vrea să meargă, să-și cumpere de mâncare, de băutură, de ce are nevoie, apă, nu știu ce, poate să se întoarcă. Restul, ca să poate să mai meargă înapoi în Austria, la magazine, să cumpere. La ora 12 doamne să închidem. Élelmet meg vizet venni. Și restul așteptăm. Spuneți că îl rugăm să facem un apel umanitar la guvernul maghiar. Sunt oameni cu copii aici, sunt femei bolnavi. Spuneți, vă rog, treaba asta. Engem nem zavar, bármeddig marad.
tehát erőben, egészségben. De nem engedhetjük be. És a többieket ne szorassuk Eu am înțeles, dar să pune la ei la guvern. Un apel umanitar, domnule. Uitați un pic. Doamnă scumpă, lăsați-o. Már réges, már 9 órakor megtettük ezt. Este 9-kor. Oké, ezt mondja meg neki, hogy már este felhívtuk. Most az Anunțat în toată Europa. De ce nu a anunțat pe site-urile de circ? Nu este adevărat. Eu am sunat ambasada ungară în Haga ieri și mi-a spus că astăzi la ora 12. Eu am sunat, vă arăt. Ehhez kormányzati döntés kell. Avem pris pe telefon. Nu, eu mă... Mondjál még egyszer, mert most... Szóval, ehhez kormányzati döntés szükséges. Már telefonáltak, de nem engedik. Deci trebuie numai de la guvernul Ungariei ca să ne lase. A rendőrség azon van, hogy megoldást találjon. Ha én itt állnék a sorba, én biztos, hogy visszamennék egy boltig. Domnul Daniel nu vine după noi, dar să trimită autorități, să trimită aici ambasadorii, să vadă ce face poporul maghiar cu noi, că nu mai ne lasă să mai trecem la ei. Aia am zis să dați distribuiri. Iohannis poate trimite, nu va veni chiar el după noi, că numai noi am mers și l-am votat. Nu mai vorbi așa, că dacă ești în locul nostru, nu știu cum se întâmpla și cum vedeai tu după aia. Nu mai lasă, gata, au rămas tot îmblocat. E coloană deja de 20 de kilometri. De aseară de la 2, nu mai lasă niciun tir, nimic. Nu mai lasă. Niciun produs. Asta era normal să vină, uitați ce sunteți, nu era... Egy sávot hagyjanak nyitva. Nu ca anunțat la Oregon. N-are cum, n-are cum. Gândiți-vă că sunt poate 20 de kilometri. Euro cafea, 2 euro. Nu, dar întrebați-l. Dânsul, dacă ar fi, a spus că dânsul, dacă ar fi în locul nostru, s-ar duce înapoi. Și după aia întrebați-l, și după aia ce-ar face? Peste o lună. Peste o lună. Dar unde să mergem în Germania? Nu vreți să mergem în Germania? Oameni virusați. Ce să mai fie oameni virusați? Normal că îți ne umplem aici. Nicule. Deja ne-am umplut. Suntem protejați, bă. Suntem. Ajutați voi trebuie să Spuneți-le că domnii au hotărât, nu au hotărât să ia o decizie, să gândesc să blocheze și cealaltă arteră, să nu mai intre, să nu mai iasă nimeni, nici camioane, din Ungaria. Noi stăm o oră liniștiți. Da. Atunci, dumneavoastră ca... Nekünk a munkánkat ezzel megkönnyítik, én megköszönöm, mert én egyébként sem engedhetek egyet. Știu, frate, că ești în Germania și noi tot din Germania am plecat, dar ce să facem? Am știut că se închide astăzi la 3, dar nu seară la 12. Ne-am grăbit, am ajuns aici. O zic că numai pe masă. Daniel. Fără mâncare, fără nimic.
Azi sunt cald, poate câteva ore. Éhesek lesznek. Éhesek lesznek. Nu o să mai poți ține pe oamenii greu mâine. Nem engedhetjük be. Visszavonásig. Holnap ugyanez lesz. Csak idegesebb lesz mindenki. A fost vorba că astăzi la ora 12 și i-au închis de azi noapte de la ora 2. Nem engedhetjük. La 2 am ajuns noi. Ki nem magyar állampolgár, nem engedhetjük meg. Alo, Dani, valamit, uram. Hát azt mondom, hogy itt neki chestia asta. Noi încercăm Ceva mai mare, granul cum i-a lucrat mai mare. E cel mai mare nu e. Asta austriacul. Austriacă, bucurcă, băgăm. No, păi stai numai tu plin acolo de virus, tu, Alina, unde ești? Președintele! Cărbi bocositul. Ce-o cărbi? Eu vara dineri. După la avetele pe da cotora să ne. Așa, cote. Ce mă naște? Dar nu putem ieși noi. Toată coloana. Alina, nu este problema în Germania, sora mea. Problema este ăștia care intră din Austria, să intră în Ungaria, nu mai le lasă să mai intră în Ungaria. De la Viena. Nu mai este. Nu s-o pindică de la Mughiului. S-o pindică. Coloana asta deja a ajuns de aici, de la unguri până la Viena. De aseară de la 1, deja a ajuns. Nu mai ne dă drumul ăștia, zice că ne ține 30 de zile, fraților. Da, să ajungă la televiziunea română, distribuiri, vă rog. Da, să ajungă distribuiri la televiziunea română. Că spune că ne ține aici 30 de zile. Fraților, să vadă toată lumea ce e aici. Și apă zice că se umple lumea de coronavirus și ei tot unul lângă altul stă. Uitați-vă. Nu există coronavirus. Asta e clar. Bater să sune, să deschidă vama în Germania, să ne întoarcem înapoi, dacă facem figuri de astea. Nu mai deschide. Ăștia dă ordinul la German, ce zici tu? Germania e închisă, Franța e închisă. Și atunci ce facem cu noi? Ce vrea să facă cu noi ei? Slovenia, totul e închisă. Am rămas aici, am blocat și atunci noi ce facem aici? Să mergem în Austria, să Să le facem. Are prea multe mâncare în marketuri acum. Da. Să le golim și de aici, că deja din Germania s-a golit tot. Tehát mindenki elfogadja a uniós útlevelet. Nu mai sunați, voi, băieți. Ce-o zis, doamnă? Da, ți-ar Dumnezeu. Și cât timp? Asta depinde de Guvernul României. Să ia atitudine Exact. în legătura cu ăștia de aici. Dar uite că Guvernul României nu ia nicio legătură, nimic. Nu e. Guvernul român nu ia nicio legătură. Ea va spune că Guvernul român. Guvernul român, uitați, atâția oameni suntem în live-uri, atâția oameni se uită și aici la live-ul ăsta. Și nu ia niciunul legătură. Așteaptă să le votăm. Câte mașini Da, aici? Guvernul român. Deci Guvernul român. Uite, uite aici cât multe sună. Ești nebun. Nu știu, frate, uitați ce face aici, fără medici, fără nimic să le controleze, uitați cum le ține aici. Să ne umplem, tocmai să ne umplem. Unul aici, lângă altul. Da, să uite la ora 1 și gata. Dar să aveai codul la disperimeu.
Ha? N-am mai sunit, mamă! Degeaba, nu au ce să facă. Dacă e decizia Ungariei, nu au ce să facă. Poate să treacă ăia pe Dați, fraților, distribuiri să ajungă la guvernul român. Uitați, la Iohannis. La ora 10 suntem de azi noapte și nu ne-au lăsat să trecem. Uitați-vă ce... De genetic câmpul. Panșă ăla, de pan vorbește. Guvernul român, fraților, ce face cu noi? Să ne umplem aici, stăm unul lângă altul. Uitați, cu un jaf de ăla de polițist, care nu prinde guvernul român cu el. Ține o singură întrebare cu oșeri lunguri în cap. Că nu mișcăm de aici nicio mașină până nu ne dă drumul. Păi și gata, stăm aici o zis oamenii. Guvernul român se acționează rapid, frații noștri sunt în... Ai dreptate, sora mea, Mandalena, sigur, da, să ajungă la guvernul român, sigur. Vă rugăm foarte frumos, dați distribuiri. Am rămas aici, suntem o de zilele noastre, spune că ne ține 30 de zile. Uitați, un jaf de ăla de polițist care e acolo. Și-au adus armăți aici, și-au adus echipamente. Și-au adus. Nu, lasă! Ei, menjünk számba, nem lehet, jobbra nem menjünk, arra nem lehet. De erre még el lehet menni. Hol? Én úgy tudom, hol lehet menni. Mit csináljuk, ha nem engednek? Hát én annyit tudok tenni, szólok az osztrák kollégáknak, kinyitnak egy-két sávot. Uitați, fraților, forțele lor. O să vă pună în... Băiatul care o scris de carantină, Mercedes, nu ne pune nicio carantină, frate, ăștia stupeu pe ei. Să ne bată de capul așa, să ieșim afară din Europa. Uite, ne-au închis aici, îți dai cu seama, niște unguri de ăștia ce le dădea 10 euro ca să treci. Stăm acum milioane de oameni în coloană, până la Vena au ajuns coloana. Uite, niște unguri. Nu-i, frate, nicio carantină, nicio gripă, nimic, ce să ne pună? Ne pune, deja am ajuns aici la 1 milion de oameni. Îți dai tu cu seama, coloană deja de 40 de kilometri, 50, până la Vena. Nu ne pune, frate. Ăștia râde de noi, uite, și-au adus aici echipamentele, armățile. Și nu mai ne lasă. Oamenii ești disperați, frate, suntem copii mici pe aici. Asta le-am spus, asta le spun, Radule. Asta. Da, fratele meu, Sandu, care ai spus că sunați la televiziune, păi dați un pic mai departe să ajungă până la guvern. Acolo unde este Iohannis, să trimită televiziunile noastre române. Aici. Că e vorba că numai pe lor le lasă, ăștia aici, în apropiere. Urmați pe live. După ce gata live. După ce gata live, să spun. Da, poți să spui aici tot ce îți dorești. Uite, am 1200 de persoane aici, vezi? Eu nu, am dat să ajungă la guvernul cred român. că suntem peste 10.000, cât e poate. Peste 10.000. Au ajuns deja aproape. Eu cred că ajunge la Germania. I-am trimis locația asta și el e la 25 de kilometri. Puneți toate astea și eu le trimit mai departe. Da, domnule, da. E la 25 de kilometri. Faceți o filmare să vadă și așa din lateral coda. El de la ora 6 m-a sunat și a ajuns deja la 25 de kilometri. Cred că coloana e la Viena. Un băiat de la Pitești, prieten. Ce ne facem, fraților? Deja a ajuns coloana la 40-50 de kilometri. Dați distribuiri să ajungă la guvernul român, vă rog foarte mult. Suntem aici o de zilele noastre, blocați. Ăștia și-au adus forțele, nu mai ne lasă, gata. Au închis tot. Au închis ăștia toți. Da, să ajungă la guvernul român, vă rog, să ne trimită televiziunile aici, Antena 3, Pro TV-ul.
Să ne trimită traducători ca lumea. Au adus aici de la ei ce știe ăștia, nici nu vorbesc ăștia, că noi nu știm niciun ungurește. Bun, gata, să vă dau numărul meu de telefon. N-are cu numărul. Și ce vreți să faceți? Nu, am vorbit cu cineva care lucrează sus la București și acum e legătura cu oamenii. O să-i mobilizeze și televiziunile și parlamentul și tot. Foarte bine. E singura noastră șansă, că o zis că altfel rămânem aici. 0741. Bateți un din numărul. Bateți că uitați, am 1300 de persoane am și am dat și m-am rugat de ei să dea distribuiri să ajungă la guvern. 0741 037 140. Trimitem pe WhatsApp și eu trimit mai departe. 104, 140, nu? Da, 140. Sau dacă vrei, trimite direct pe Facebook, Radu Popescu. Da, hai să vorbim, uite, cu televiziunea lor, uite acolo televiziunea. Da, fraților, 1400 de persoane. Spuneți-nu aici să spună un pic cu cine să prindem legătura. Nenea, spuneți, vă rog, luați telefonul în mână și spuneți. 1500, uitați câți aveți pe live-ul ăla. Își caută pe Facebook numărul omului ăla și trimite acum asta. Vă rugăm frumos să căutați un pic cineva numărul al lui Radu Popescu. Nu, pe Facebook să-l cauți, pe Facebook să-l cauți. Da, să-mi trimite numărul, 1500 de persoane, 600. Cine știe să-mi trimită un pic numărul, vă rog. E de la București omul sau de unde nu? Nu trebuie de greu. Al lui Radu Popescu. Hai, căutați pe Facebook, mă. Lasă că-i trimite. Ai internet? Da, trimite. Filmarea asta? Da, oprește și trimite. Nu, că mai merge. Nu, n-ai cum, mă, nu ai cum, mă, că tu mergi filmarea. Hai, mă, că o trimit la omul ăsta cum e pe Facebook. Păi dai invitație, dar eu trimis, frate. Îi dau invitație, sigur. Și o distribuie. Ce zice? Să trecem pe jos, le lăsăm lor mașinile și mergem pe jos până la noi în vamă. Dacă fac eu filmare. Uite, 2000 de persoane, nu, ai trebuit să postezi și în Italia ăsta, să-i dai o distribuire, vezi că sunt oamenii deja aici. Hai, caută Radu Popescu, auzi că e o televiziune care ar putea să vină aici, spune unul din oameni. Spune, dar păi numai unul spuneți, fraților, nu știu. Vă rog să ajungă la guvernul român, dați distribuiri. Să ne trimită aici televiziunile noastre. Dați-vă ce e aici, frate. Stați în fața la mașină. Stați aici, mă, bă, tu dacă vrei să treci, chiar dacă vrei, nu poți. Uitați, fraților, ei și-au adus să-și facă reclamă. Dar ei au ajuns să-și facă reclamă. Uite televiziunile lor numai. Și a noastră unde-s române? Bă, dacă și-a făcut loc... Televiziunile noastre române unde-s, fraților? Au ajuns a lor numai să-și facă reclamă. Ungurii. Uitați, fraților. Să ajungă a noastre. Dați distribuiri. Să ajungă televiziunea noastră română. Uitați, bă, televiziunea lor. Dar noastră nu vine. Să ne descurce. Da, da, da. Vede toată lumea. Da. Lasă-mi vadă, frate. Poftim? Un autocar a tras... Haide, ce, au blocat tot. Nu mă, stați mă aici, mă, treacă mă. Nu mișcă nicio mașină, frate. Uitați forțele lor. Uitați forțele, fraților, uitați cum stau. Nu mai avem pe unde trece deloc, gata. Uitați mii de oameni, colonă deja, de 50 de kilometri. De aseară de la 1. Și spune că ne ține câte 3 luni. Bogdan Victor, n-avem nicio idee, frate. N-avem, că nu, că sunt forțe puternici, și-au pus ăștia forțe puternici. Și-au pus. Nu avem, și-au făcut deja, au ajuns coloana până la Viena. Cine are mașină? Trage și alea în drum și închid. Cel mai bine era să închidem și partea aia altă. Nu, să nu mai meargă nici a lor, să facă și la ei colonă. Așa era cel mai frumos. Bă, pitic, nu mai suna. Au închis tot. Ai dat tot. Protest, frate.
Ce forță puternice mașini de poliție. Nu-s numai mașini de poliție, fraților, uite acolo, în graniță, acolo sunt forțele. Uite acolo. Declare din Austria și nu mai ne lasă, fraților, să intrăm în Ungaria. Uitați ce înseamnă aici. Dar nici nu mișcăm mașinile aici, stăm o săptămână pe loc până ne dezbui. Ce fac ăia, fraților? Uite, ăia pleacă. Că sunguri. Sunguri de lor. Da. Dar pe noi dacă închidem drumul aici cu mașinile noastre, pe unde mai trecem? Să meargă pe jos să lase mașinile aici. Atât, altă șansă n-au. Uite că ori veni să le ia alții. Da, uite, au venit cu microbus, să le ia. Dați distribuire, vă rog, să ajungă la guvernul român, să vină și televiziunea noastră. Să mai dau un pace. Să poftim? Păi, dar ungarii nu suportă românii, de asta șeful. Da, da, bine face. Mai de cât pe bubi punctul? Nu știu tot din 3000 de... O veni la fel, măi. O veni și la fel. Dima ce șmecheri, că aminte putem pe genul. Ca te cărăm drum, propagat. Nu, mă, nu-i luați, mă, după ei. Nu lăsați. Nu, fraților, am blocat și mașina asta, că asta a vrut să o întoarcă înapoi, prima mașină. Da, acum ne-am adunat-o și am blocat-o și pe asta. Uitați aici. E cu satul mare sau nu? Nu mai lăsăm. Vrea să în Austria. Dic soi cu tine. 3000 de persoane. 3000 de persoane. Na, canci. Isso deu da nossa coisa de ter melhor vou rodar. Vivo. Urma că începe imediat cu forțele, fraților, să împingă oamenii. Uite. Ca să facem loc la oamenii lor. Da. Ce nu facem, mă, ceva, de ce tot vorbim? Noi blocăm drumul, fraților, și nimeni nu trece. Ce dracu? Uite, ăsta e tot capul răutății, uitați-l. Are clipul. Mamă, să bădea, ha? Acolo la camioane, uite la trec, hai să punem niște mașini care nu țin. Mai ar trebui, Uitați-le, fraților. Vor să le facem loc să treacă numai ungurilor, că și a lor sunt coloana de 50 de kilometri. Acum nu mai prinde nimeni coronavirus cât le-au adunat aici. Aia vor ei. Nu mai le pic acum că e acolo. Da. Aia vor ei, să treacă numai lor care s-au adunat în coloană. Să le facem loc, dar nu le facem că am închis tot. Coronavirus, să știi că nici nu există. Dați distribuire, să ajungă la guvernul român. Să așteaptă 4700. 4700 euro. Serios, uite, au scăzut acum la 3800, uite. Băieți, stați acasă că nu-i bine. Tot ce a fost postat pe Facebook până acum a fost, cred că nu știu, mai minciuni, acum chiar n-a ajuns adevăr. Exact! Plecați încoace spre țară, mai bine stați unde aveți. Stați, fraților, unde aveți domiciliurile, indiferent. Germania, Italia, Spania. Stați acolo. Stați în case, băieți. Italia, cât ar fi de rău, că mai rău e aici, fraților, ca în Italia. Aici ne umplem noi acum mai tare. Ca voi în Italia, în căsuțele voastre, fraților, nu mai plecați nicăirea. Nici un român de pretutindeni. Stați, fraților, unde sunteți? Nu mai plecați nicăirea. Fraților, ce hoții, o vrut să ne întoarcă să pot să treacă numai ungurilor. Numai ungurilor, că este... Deja s-a făcut coloana de 50 de kilometri. Și noi să stăm aici să le răbdăm lor, încă 30 de zile cât zic ei.
akarnak várni, akkor itt fognak látni saját döntésük. Ei zic, fraților. Ne îmbolnăvim cu toți aici mai mult. Uitați, nu rezistăm? Copii, dar sunt copii mici. Nem vagyunk Romániában, vagyunk velünk beszélni. Nem román személyigazolványok. Az a lényeg, a román követséget fel kell hívni, a román követség tegyen meg mindent annak érdekében, hogy engedjenek el. Azt akkor mi kormányunk? Ide szól a kormánya, maga a követsége hívhatja föl az én kormányomat, hogy ezt oldják meg. Mert most az én kormányom azt mondta, hogy itt nem van zárva. Eddig, amíg más utasítás nincs. Păi și cât o să dureze asta? Ia întrebați, cât o să dureze? A román kormány nem tesz semmit azért, hogy a magyarok felolják. Da, fraților, dar nu mai putem nici unde am plecat să mai ajungem înapoi. Aia e problema. Că dacă coloana s-a făcut 50 de kilometri, nu mai avem. Nu mai avem, gata. Că am plecat la căsuțele noastre, la lucrul nostru, unde am fost, fraților, că am fost toată lumea la lucru care am fost. Am renunțat, că am crezut că să ajungem la noi în țară, să nu se facă ceva. Să fim fiecare la domiciliu din România, nu din străinătate. Amíg nem kapunk ellentétes utasítást, nem fog változni, jó? Magyar állampolgár lépett Denik țigară, că nu e că mă țigară numai. Bă, dar să oameni proști. S-o sunin, mă. Mai înapoi meu, te trăzi din model. Păi n-a sunim pe live, orice halea. Bă, n-a mai sunin, mă, că n-a dică nu live-ul. Tu meni chiar de lelean. Hai, de așa ură, tu ne sucără. Sau cu motorul delta del ba. Letările una de Sau urând, mi-te mai de numai țigară ca în murunai, că n-ară sau. Nu e că se cu culița de găleții. Sili. Da, să ajungă la președintul. La guvernul român. La ăla, fraților. N-au nimic. Și apoi noi avem atunci. Noi suntem români. Noi suntem români. Nu suntem unguri. Pe lor le las, așa-i? Pe unguri să plece. Că nu le umple de virus, nu? Dacă o trecut pe lângă noi. Să ne dăm noi la o parte, să le facem loc, că ei nu se umple ăia. Și nu le umple. Păi cum? Hai, care vrem să mai vorbiți aici pe live, mai vorbiți. Ce să vorbesc, frate, că mă doare capul. De la 2 dimineața tot vorbesc. Noi suntem de la 12:30, deci nu am dus mai trecem. Dar să facă ceva, tot neapărat și vorbă de tine așa ca stai. Dă-mi o țigară, eu. Ești și ăla la mână, Iohannis ăla. Ăla, fraților. Sote de-l bun. Păi la el am dat să facă. Oamenii să ajungă, să ne trimită televiziuni, să vadă. Să ne trimită ajutători. Am rugat oamenii, uite, sunt 4.000 de oameni în live, frate. De cine a vorbit? Nu știu, că eu de la 20. În orice caz vă mulțumesc la toți oamenii din suflet. O să vă fac un live mai încolo un pic, să vedem ce va mai fi aici. Vă mulțumesc foarte mult de distribuiri și dacă se poate dați distribuiri să ajungă încă la guvern. Să trimită autoritățile noastre române, că nu ne descurcăm cu ei, nu vorbim, au adus ei un traducător, ăla spune ce vrea el și gata. Vă mulțumesc foarte mult. Care nu sunt acum pe live, de au văzut live-ul în direct, să dea când îl vede mai încolo.